Vii pe Osiris. Ce? Hai gheară să le dăm. Ha? Hai să le dăm. Să mă apuc de cont de ninja. Stai că viu că mă bag cu Crazy Joker. După ce termin Unde te bați? ăle de bal. Am trecut prin portal. Eu le-am alea de bal, Sergiu făcute. Nu, eu știi ce n-am, cercei și colierul. Hai că vin, mă, nu fug. Restul totul e făcut. Eu pe 3, eu stai acolo. Eu vreau să mă fac șaman, mă, dar au zis să lasă, nu știu ce are. Raul, tu n-ai de aia? Uite, Are, mă. Da, Raul, tu n-ai are. Modele, l-am mă. spart pe Crazy. Unde ai fugit, bă, Ruler? Opa, pe LOL acum. O bas pe Lola? Ieși afară din portal, că-ți doi suralei. I-am dat stan, dai pe ea. Dar și știu dau. Stai că. Ieși bă afară, bă, din portal. Hai mă înapoi în P3. Apă mă bat ăștia. Hai mă înapoi în P3, mă. Hai că vin. Dar ce le-am dat, bă, frate. Mi-am răcultat. Hai că ori intra după noi, hai să le dăm. Hai pe clanul tip. Echinox, hai, dă-i pe Echinox. Înca, ce naiba, mă? Și-or pus săgețile pe ei. L-am prins pe ăsta fără săgeți. Gata, e jos. Bă, fuge Lola, bă, fuge Lola. Unde Hai să fuge? fugă. Uite, aici Uite, era. în partea stângă. Bă, dar Lola, hai să-ți arăt. Uite, stă pe loc, hai, să dai pe ea. Ce dau ăsta, bă, ești nebun, stai jos, fratele meu. Ești obosit. Raul, Raul. Sau, Da, uite, mă. uite Lola. Lola. Uite pe Lola. Hai să-i dăm, bă. Ia Dau pe și LOL, că eu le iau pe ăsta. 35. Îi dau cu izbitura. Wow, au fugit. Nu uita, frate, lasă-mă, frate. Lasă-mă, Hai că pasă. dau izbitura. Ce bă sunteți la oar? Clanul Vic. Da, mă, Eu îi nu. aducem cu 2000. Eu îi ajut pe ăștia. Numai eu cu gheară și ia-ți vreo 6. Hai că-i dau izbitura, Raule. Ce-i cu Echinox ăsta, că-i vai de capul lui. N-am ce bate din el. Au murit. Au murit. Uite, ce să fac eu cu ăsta? Și cu armă de level 70 în pana mea și nemodată, măcar dacă era mod. Te ajut gheară. Hai să-i o dau la Crazy Joker. Mamă, că aproape mi-o dat-o. Jos. Prins Eu eu, bă, cântă fără risip, săgeți au. ăștia. La tine era. 35 la Crazy Joker. Dar cine dă în ei? Tu nu vezi că ăsta dă în mine? Știu că ești pe liber. Păi Hai nu mă, e. dați la ăla că stă degeaba. Au, vezi ăla de pe joc, să ia cu clanul VIP. Ia pe... Bă, The Ruler, ai din aia tolbă de mapa 220. Lasă, pe băieții așa fac. Avem matu la Lola. Hai să-i dăm Unde? la Lola. Deci, ăla. Ia acum, să nu plece. Cât dai în ăștia, mă? Am să dau 4K pe hit în Lola. E și în ăsta, atât așa. Deci mai nou le pur. Gata, jos, alt. Altul la rând. Bă, gheară, Echinox, hai să-i dăm la Echinox. ai tolbă de Are 220. set de ninja pe el. Toarnă-l acum. Ca o 6 de ca. Știu, avea setul de ninja. Bă, Raul, ai niște bani. Bă, stai că-ți dau imediat. Stai că avem work cu ăștia. Hai Victor, să ia fac cara. ăștia Lucky. Nu, e acolo, aici. De ce nu vii Victor? Nu mai dau o iau ori, gata. I-am bătut, bă. Aveți mult din oră. Jumătate de oră ține, mă. Mi s-a înceapă o bombă de data. Stai, mă, că să văd dacă am eu altă. Bine. Da, N-am. Bă, Raul, ai niște bani. Bă, pe contul ăsta n-am numai unde ești. Bă, Ruler, dă niște bani, bă, ăștia, că eu n-am. Lui Senior JR. 3500 avem, bă. Bă, gheară. Și ce-ți trebuie bani? Mie nu, mie îmi trebuie de aia de 220 tolbă. Cine-i trebuie bani? Mie, ăsta. Du senior. Senior. Ăla a băgat cu mine. Ai tolbă de 220. Mersi. la rang? Bă, Raul, o să-l dau la magazin. Bă, hai pe Crazy, repede. Dă-i repede să-l amețești pe Crazy. Repede, până nu dă risipa. Bă, frate, greu de mie. Aici care, că tot de nu. Uite și...
Bă, ia pe Pink acum, vrei. Asta e așa. Pink s-a făcut agresiv, frate, svecii dau acum. Îi dau și eu. Pikachu. Dă-i la Joker, dă-i la Joker. Hai să-i dau stun. Ăla, dacă le-am dau eu, nu-i da. Când își ia stun, atunci îi dai. Acum! Dar nu l-am. L-ai dat tu. Când și-l ia, îl dau eu. Ia. Ia-l pe ăla, ia-l pe ăla, că e agresiv, săr pe el, lasă pe Joker. Lasă-l mă, hai să-i dăm la Joker. Nu, să-i fără minte, mi-l dă dracu, dacă se duce liber. Să bagă în war. Lasă, că Hai ar fi. Bă, aici mi-o dat critică pe risipă, bă, iară. Ca și ultimul. Bă, pe ăsta, lasă-l pe Crazy, că l-am ori... Mă, alea, că-l iau eu pe ăsta, ia-l pe Crazy. Ăsta e a meu. Mort. 16k. Dă-i și asta-i dau. Adeasă. Da. Bă, cine-l părul? Ha? Bă, cea asta, Equinox. Bă, cine-l părul? Suport. Darul mare și mai. Dragul cu Sandu. Suport, Morgana. Nu-i Sandu. Da, mă. Hai că i-am dat stun, dă-i la Joker. Am târziu, am plecat după. Hai, că și-a pus setul, hai pe ăsta că și-a pus setul de ăr. Unde? Aici. Rupe-l, puma. Din două trebuie să Tu fie. n-ai picioare. Ăla-i. Când nu-i Hai pus. tu. Bă, mă omorâ, bă. Bă, dă-te naibii. Îl omorât. Stai să dau restart oraș, că după mă mai omor odată când mă ridic. Bă, vreau tolbă de 220 să fac level 240. Aceea, tu nu poți să știi, sau de unde? Da, du-te fanturos. Abia mi-am aruncat pe jos. 32, cât pe are la bă, are autoclick. Nu știu, dă-i acolo. Cum? Avoli tank, aveți 2 tank. Na. Bă, Anto. Păi topul se face tank. Astea le văd la magazin sau unde? A, nu, alea mi le trebuie mie. Da, critic. Da. Nu, mă, e la bancă. Eu ți-l ocupa să schimb agile. Să te faci pe mental? Gata. Acum, frate. Magile se dau. 5-7. Magile se dau mai Au bine. murit ăla iară. Gata. Bă, chiar ai tolbă de 220. Ce? Nu, Ghina, nu mai pot crește. Ce ia râu, bă. Hai să-i batem, bă, lasă-i. Că așa ne prind, știi? 1 la 1. Dar așa n-au ce să ne facă. Că n-au seturi. Hai să-i dăm, bă, rulă. Morgan. Să iau și eu. El e counter la Draven. Hai acum o pe Crazy, că i-am prins. Ăla-i. 51. Fai ce-ați dat. Deci la Equinox. Are un cat, dă-i bă, care îi dau, are set de sura pe el. De ăsta, de ninja. Cât îi dai? Ui, ăla-i tati, ui, mor. Eu te fac pe metale. M-a făcut pe mental dentro de aia. Nu fugi Crazy că te rup. L-am prins, dă-i. Că fugi băga mea și nu mai avea. Avem 5.000, bă. Ce Și să faci, frate? 250 că a murit, mă. Bă, nu m-am uitat la viață și... Alegeți. Bă, Raul. Bun, astea ce mi le-ai dat, le vând la general sau unde? Ce? Nu, Alex mi-ai dat. lângă depozit e o bancă și A, dai știu. pe ea. Dacă aveam unul pe 2 mâini și un sura în breaslă. Da, bun. Exact, da. Are unul cu tolbă de 220. Cum? Iar au venit ăsta în V3. Dar nu mai bun exhaustul. Hai, fă el. Bă, Anto, Ce-ai? mai trebuie tolbă. Care?
Ce? L-are Știi să cum fie e? 40. Ce să-ți iei? Încep cu De itemul unde ăla ai? jungle. Ce nu, da. 125 kg și pe Știi care? Că dacă când omoară ea minion, faci tu. Hai, bă, frate, pe el, că i-am dat. Hai, pe el. Luxmid. 5-2, critic. Hai în grupă. Hai, ești deja în grupă, e grupa ta? Ia. Bagă-mă și pe mine. Super. Am făcut de defegează. Ia, nu lăsa deloc, nu slăbi. Hai că-i dau cu stun. Ai, cu plecat. Bă, ce fugă ăștia, mă. N-am barau. Eu pun pauză la video, că deja am filmat prea mult. Eu n-am barau.